Pentru asigurarea în condiții de siguranță a transportului public și de mărfuri, polițiștii rutieri maramureșeni au acționat săptămâna trecută în vederea prevenirii și combaterii evenimentelor rutiere în care sunt implicate autovehiculele care efectuează transport. Astfel, oamenii legii au acordat o atenție deosebită respectării de către șoferi a următoarelor aspecte: viteza legală, obligativitatea purtării centurii de siguranță, deținerea documentelor specifice, verificarea respectării greutății admise, fixarea corespunzătoare a mărfurilor, respectarea normelor privind transportul de mărfuri periculoase, precum și a timpilor de odihnă. 289 de conducători auto au fost sancționați contravențional pentru nerespectarea vitezei legale, fiind suspendat dreptul de a conduce la 22 de participanți la trafic care prezentau un pericol pentru siguranța traficului rutier. 76 de sancțiuni au fost aplicate transportatorilor de mărfuri și persoane pentru nerespectarea dispozițiilor legale. De asemenea, polițiștii au reținut 5 certificate de înmatriculare pentru neregulile constatate. Valoarea sancțiunilor a depășit 283.000 de lei. Asigurarea în condiții sigure a traficului rutier reprezintă una dintre atribuțiile polițiștilor rutieri. Astfel, prin acțiunile desfășurate, poliția rutieră își reafirmă angajamentul față de siguranța și disciplina în trafic, contribuind în permanență la reducerea riscului de accidente rutiere.